Dragi berbeci, pentru voi eclipsa activează zona casa cu numărul 6, casa cu numărul 12, casa cu numărul 11 cu Pluto, casa numărul 1 și casa numărul 3 cu Uranus din Gemeni. În ceea ce privește eclipsa, aici putem să vorbim despre obiceiuri pe care, nu știu, obiceiuri, rutine, în legătură cu jobul tău, cu serviciile pe care le faci, în legătură cu sănătatea ta, da? Care a fost, cum a fost ultima perioadă, ce obiceiuri ai avut nesănătoase, pentru că vorbim despre acel dezechilibru despre care vorbeam în materialul introductoriu, da? Mm, Eclipsa cere o curățare profundă, internă, interioară și exterioară. În ceea ce privește interioară se poate referi la a te lăsa de uh, anumite lucruri pe care le faci, hai să spunem așa, într-un mod obsesiv, adicții în cazul în care vorbim despre adicții, hipocondrie în cazul în care ai probleme de genul ăsta, vorbim despre anumite o muncă excesivă, obsesivă, în care toată ziua muncești în loc să-ți dai voie să mai, nu știu, să te mai și relaxezi, da? Despre asta vorbim în această zonă, în casa a 6-a. Tot ce ține de obsesii, control și în legătură cu serviciile sau jobul pe care îl ai, cu proiectele, de ce nu, și proiectele pe care le ai, cu controlul rezultatelor, pentru că tu aștepți niște rezultate și nu vin acele rezultate. Aici Saturn intră în rol și spune trebuie să înveți să ai răbdare, pentru că nu totul poate să iasă cum tu planifici sau cum tu te aștepți să iasă. Așadar, răbdare, dragii mei, însă în același timp purificare, da? Tot ceea ce nu mai funcționează în viața ta, că tu vezi acele dezechilibre, ce nu mai funcționează. Doamne, fumez prea mult. Nu neapărat că mă las de fumat, fumez mai puțin, habar n-am, dau un exemplu, da? Ambientul la locul de muncă, cum este? Am un șef toxic sau un grup de colegi toxici? Acolo trebuie să încep să văd, domne, nu e ok așa, stai puțin, că degeaba mă încăpățânez eu să rămân aici, în acest job, doar pentru că, nu știu, am 20 de ani de când lucrez acolo, da? E vorba despre anumite lucruri pe care tu le vezi, le știi, le cunoști, însă aici e vorba despre a, a planta alte semințe de acum înainte, dragă berbec. Hai să spunem că din punct de vedere pozitiv această eclipsă poate aduce, pentru cei conștienți, pentru cei care își doresc să facă schimbări cu adevărat în viața lor, aduce o transformare a obiceiurilor, da? Din obiceiuri nesănătoase în obiceiuri sănătoase și ai face să conștientizeze că de acum înainte trebuie să fie mai organizați și să aibă mult mai multă grijă de propria lor persoană, cum se spune, persoană, nu neapărat ca persoană, ci integritate atât morală cât și fizică, să ai grijă de corpul tău, cât și psihologică sau psihică. Da? Din punct de vedere negativ, cei care tot rezistă la schimbări și nu-și recunosc aceste, hai să spunem, comportamente obsesive, controlatoare sau sunt anxioși așa tot timpul că vor să iasă lucrurile ca ei, berbecul are această fixație, da? Că vrea tot timpul să fie el moțul în frunte, cum se zice și vă zic eu care sunt berbec, așa că din punct de vedere negativ, această eclipsă poate să te facă să fii mult mai rezistent la schimbare, adică te încrustezi și mai rău, da? Să fie excesiv de critic cu ceilalți, inclusiv cu tine, da? Te vei tăia mărunt și e păcat pentru că e de ajuns stresul pe care îl avem în viața de zi cu zi să ne mai facem și noi rău. Și bineînțeles că stresul pe care îl vei simți în legătură cu faptul că vrei să controlezi
toate rezultatele să fie așa cum îți dorești tu. Așa că nu, cei care încă sunt așa încrustați, o să aveți la contracturi, dragii mei, că nu o să știți de voi. Semnalele care pot apărea pot fi legate de anumite situații. Hai să nu uh, nu situații care să te surprindă la locul de muncă, dar neașteptate. Ceva, nu știu, ceva neașteptat la locul de muncă în legătură cu sănătatea ta te va obliga să faci anumite ajustări. Din punct de vedere practic, ai putea să începi să faci un inventariu în ceea ce privește un inventar, pardon, în ceea ce privește obiceiurile pe care le ai și să identifici ce îți aportă, da? Ce e bun pentru tine și ce nu e bun pentru tine, ceea ce îți blochează energia și ce nu este bun pentru tine, renunță la ele. Din punct de vedere al ajutorului cu trigonul, pentru că aici acest trigon frumos pe care îl vedem, albastru, da, această configurație trebuie profitată, dragii mei, pentru că te ajută. Acest trigon te ajută să vezi cu claritate ce schimbări trebuie să faci. Atenție pentru unii dintre voi, poate că e vorba să faceți schimbări în legătură cu modul în care voi vorbiți, modul în care vă spuneți anumite lucruri, atât despre voi cât și despre ceilalți, modul în care, hai să spunem așa, trebuie să vedeți unde sunteți foarte critici, atât cu voi cât și cu ceilalți, trebuie să vedeți cine mai are, cine sunt persoanele care merită să rămână în viața voastră și de cine trebuie să vă dezbărați odată pentru totdeauna. Aici vorbim despre schimbarea mentalității. Dacă tu reușești, pentru că acest trigon am zis că e o energie de ajutor, dacă tu reușești să conștientizezi, da, mă, am fixurile mele, uite, în legătură cu proiectele mele, în legătură cu viața de zi cu zi, sunt fixist, mă apuc, fac curat, dacă îmi pune cana în partea alaltă, mă apuc în nervii. Deci în momentul în care observ această atitudine la mine, am oportunitatea acum să încep să fac schimbări. Îmi schimb modul în care vedeam lucrurile până acum, modul în care eram așa de critic cu toată lumea, da? Toată lumea e inutilă, toată lumea e nu știu cum. Aici, atenție, mare, mare, mare ajutor ai să faci schimbări în ceea ce privește mentalitatea ta și modul în care te exprimi. În al doilea rând, cealaltă parte de ajutor vine de la Pluto din Vărsător, din casa ta 11, unde spune renunță la grupurile de persoane sau la anumite idealuri sau poate planuri de viitor care nu se mai pupă sau nu se pupă cu realitatea, da? Sau la anumite persoane, grupuri de persoane cu care până acum poate te-ai înțeles bine, însă de foarte mult timp încoace parcă ceva scârțești și tot îi păstrezi în viața ta. Aici ai oportunitatea să scoți tot ceea ce este toxic din viața ta, atât în ceea ce te privește, cât și în ceea ce îi privește pe ceilalți cu care tu te înconjori sau ai anumite lucruri în comun. Poate fi vorba aici despre, nu știu, poate ai, nu știu, uite, grupul, ce să zic, de mămici de la școala, grupul de WhatsApp de mămici care mă enervează, nu le suport, dar stau acolo cu ele, că n-a vorba aia. Nu, pentru că dacă tu simți că are repercursiune asupra sănătății tale, pentru că aici focusul e pe sănătate. Când eu știu că nu îmi face bine, nu am ce să mai fac acolo. Cam asta e ideea, da? Așa că, dragi berbești, ce să zic, eu vă urez ca această eclipsă să vă facă să vedeți ceea ce nu este ok pentru voi, din punct de vedere al sănătății cel puțin. Vă pupăcesc, ne vedem în alt material. Ciao!